Hello dragilor! Astăzi o să facem o schimbare de look și am să vă prezint și câteva produse cu care lucrez eu atunci când decolorez părul global. Niște produse de styling, niște produse de îngrijire pentru acasă, dar să vă prezint pe Mihaela cum a fost ea acum 2 săptămâni când a venit la noi în salon. Ea a venit cu un păr așa, după care am hotărât împreună cu colegii atunci să-i facem o tunsoare scurtă și arăta așa și la sfârșit o să vedeți cum va arăta ea în final, pentru că a venit la un retuș astăzi, dar i-am propus să-i fac mult mai mult de atâta, pentru că am vrut să vă arăt cât se poate schimba un om, o persoană atunci când ajunge într-un salon de coafură. Astăzi la Jorski Studio în Floreasca suntem și vreau să vă prezint mici tipsuri ale mele atunci când tund, vopsesc, decolorez și le am pe toate la un loc. Să începem!